tractor Fiat 411 la care i-am pus servodirecție. Danfoss, coloană, volan, de la UTB, suportul de la Danfoss, tot de la UTB, însă suportul trebuie modificat, nu se potrivește. Spațiul e destul de mic, suportul trebuie scurtat cu vreo 4 cm. Găurile trebuie alungite. Ca să vină suportul mai în afară, aici turcii este un inel de centrare între coloana de direcție și Danfoss. Așa de bine l-a făcut turcii că nu intră pe Danfoss. A trebuit un pic rectificat din el să intre. După ce a intrat, axul Danfossului, axul volanului e mai lung. Iese rulmentul afară. O să văd cum să-l rezolv. Deci din suport trebuie tăiat și găurile alungite să vină suportul mai în afară. Aici am făcut un suport lateral pentru cilindru. Să prindem cele 4 găuri de cabină. Ai făcut din 2 bucăți de cornier și o placă. Am cilindru de 300 mm de lung. L-am sudat cap la cap cu coloana de direcție. Problema e că la tractorul ăsta nu se pot pune ca la UTB o pompă în față, una în spate. Și atunci o trebuie să fac rost de o pompă dublă, care este destul de scumpe. Am decupat aici de la radiator ca să-mi intre pompa hidraulică. Are numai un pic de loc între ea și radiator. E o pompă cu supapă de suprapresiune. Așa. Aici am returul. Aici din nou nu am putut folosi cuplajele niplu și comui cu filet pentru că iasă aici în afară și aici trebuie să-mi fie bateriile. O trebuie să scurtez, să le sudez cap la cap. La fel aici sub pompă, unde ies conductele de presiune, nu-i loc. Așa că am pus o țeavă. Am sudat-o de cuplaj. Rezervorul vine în lateralul măștii față. L-am modificat și ăsta e de UTB. L-am prins așa. Aici mai am un rezervor, ăsta e pentru vaz de expansiune la radiator. Am o problemă neplăcută. Se pare că pompa mea hidraulică nu funcționează. Nici nu ridică, nici direcția nu merge. Asta e problema când iei second hand.
Deci o să ved cum pot rezolva treaba asta, să trimit înapoi. Am cumpărat altă pompă. Foarte greu găsești pompă pe dreapta. Sunt pompe duble, dar toate sunt pe stânga. Și nu m-am riscat ca să cumpăr, fiind așa scumpe, să cumpăr una să încerc să o întorc pe dreapta. Până la urmă am găsit o pompă pe dreapta. E întoarsă față de cealaltă. Deci prima pompă e pentru servodirecție, pentru ridicare e cea din față. Asta e pentru servodirecție. Are debit de 8 cm cubi, cealaltă de 14 cm cubi. Nu e bine să fie nici prea mare, că sare ulei afară aici cu debit prea mare. Sare uleiul din borcan afară. Bun, acum o să-l pornim să vă arăt că în sfârșit, după multă muncă, am reușit să-l fac să meargă. Am mai rezolvat o problemă cu vasul de ulei. Returul care vine aici aruncă, atunci când e turat motorul, aruncă uleiul sus în capac. Capacul are niște găurele de aerisire pe unde curge uleiul. Așa că într-o jumătate de oră, cu motorul turat, am rămas fără ulei și fără direcție. I-am suspendat partea de jos și am făcut o intrare, o țeavă în partea de sus, care să ducă jetul de ulei în jos, spre fundul vasului. Și astfel să nu mai îmi curgă uleiul.